Salutare tuturor! Acum că s-a terminat toată nebunia de la Washington, că a ajuns și Nicușor acasă, după unele peripeții, iată că Donald Trump a fost penalizat de către Curtea Supremă de Justiție americană, un fel de CCR al americanilor. Toate deciziile sale cu privire la tarifele pe care le-a introdus diferitelor țări din lume, multe dintre ele din Uniunea Europeană, au căzut. Au căzut pentru că Donald Trump și-a depășit atribuții care revin Congresului american, pentru că un președinte american nu este cel care face legislația, nu are legislativul, rămâne, ci Congresul are. Așa că Curtea Constituțională l-a pus la punct, dar ăsta nu se lasă și decide, iată, la câteva ore după decizia de ieri a Curții Constituționale Americane, a Curții Supreme, de fapt, așa se numește ea, decide un tarif de 10% pentru toate țările, care de asemenea va intra în vigoare din 24 februarie, odată cu împlinirea a 4 ani de la invazia rusească din Ucraina. Vreau să vă arăt niște lucruri ca să ne mai dezmorțim puțin așa, pentru că nu e așa, este weekend și merităm și noi niște lucruri mai drăguțe. Iată pe Nicușor Dan, unde ținea, vedeți în această imagine, unde ținea sub imperialul, prezidențialul DOS, șapca pe care cei din staful american i-au dăruit-o, șapca cu maga. Da? Ia uite cum stă, zici că stă pe ouă, a așezat-o din nou, da? Se vede foarte bine când vine această doamnă la congres. Cred că e Caroline Leavitt. Da, Caroline Leavitt, purtătoarea de cuvânt a președintelui american, sper să rămâșoare, și iată cum o pune tacticos și se așează ca o cloșcă pe ouă. Sperând că probabil americanii n-au văzut chestia asta, să sperăm, pentru că asta este un gest care nu se face. Adică un președinte de stat, chiar dacă primește o șapcă a unei grupări extremiste, a Ku Klux Klanului american, care este MAGA, gruparea MAGA, niște fasciști, și nu o refuză, o dă mai departe, că avea destui pe acolo consilieri. Putea să-i o dea și lui Mândruță, la un moment dat. Da, foarte, foarte grav ce se întâmplă. Trecem la subiectele analizei noastre de astăzi, care sunt, iată, Donald Trump a impus un tarif vamal de 10% tuturor țărilor din lume, după ce, așa cum vă spuneam, Curtea Supremă de Justiție americană i-a dat peste mânuțe cu privire la tarife. În direcția Vovchansk, forțele ucrainene au recâștigat controlul asupra bune părți din teritoriul ucrainean, vorbind despre o recâștigare de aproximativ 15 km pătrați în această zonă. Imagini satelitare de înaltă calitate arată urmările unui atac asupra terminalului petrolier Taman Neftgaz. De asemenea, o nouă lovitură ucraineană azi noapte asupra Neftegorski, rafinăriei Neftegorski rusească din regiunea Samara. O să vă prezint și niște imagini foarte sugestive cu lansările de rachete Flamingo cu rază lungă de acțiune, pe care ucrainenii încep să le lanseze cu precădere către obiectivele energetice ale industriei de petrol rusești. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale celor de la Deep State. Da, domnul Trump nu se lasă după ce ieri a primit decizia Curții Supreme. Iată, la câteva ore a și lansat noi tarife anuale globale de 10% tuturor țărilor.
Deci, președintele Trump a anunțat că a semnat un ordin executiv care impune tarife vamale globale de 10% tuturor țărilor, așa cum anunțase anterior. Sunt onorat să semnez în birou oval un ordin executiv care impune tarife vamale globale de 10% tuturor țărilor cu efecte aproape imediate. Deci onorat să îi taxeze pe americani, pentru că americanii suportă toate aceste tarife, toate aceste costuri. Trump a declarat anterior că va impune un tarif global de 10% în temeiul legii comerciale cunoscute sub numele de secțiunea 122. Cu toate acestea, CNN relatează că aceste tarife vor dura doar 150 de zile, cu excepția cazului în care sunt prelungite de către Congres. Cum să prelungească Congresul american așa ceva? Imaginați-vă care dintre congresmenii, chiar și republicani, a ridicat mânuța, apoi fiind luat în colimator, fiind luat la 11 metri de către alegătorii americani, pentru că le-au impus taxe vamale. Da, știm că ieri Curtea Supremă a SUA a decis că tarifele globale masive impuse de președintele Trump sunt ilegale. Deci omul ăsta face numai lucruri ilegale și Nicușor a fost și el pe acolo cu șapca sub cur. Acest lucru se referă la tarifele pe care Trump le-a anunțat la începutul lunii aprilie 2025 împotriva aproape tuturor țărilor din lume. Casa Albă a impus atunci tarife vamale cuprinse între 10 și 50%, așa cum ne amintim, asupra importurilor din SUA, importurilor în SUA, nu din SUA, în funcție de țara de origine, pentru a aborda deficitul SUA. Metodologia lui Trump pentru stabilirea tarifelor comerciale a stârnit nedumerire, bineînțeles, în rândul multor americani. Uniunea Europeană analizează de aproape decizia Curții Supreme, care a declarat că tarifele impuse de Trump sunt ilegale. Iată că nu se lasă, Trump continuă cu aceste ilegalități. Trecem la o știre foarte, foarte interesantă. În direcția Vovchansk, forțele ucrainene au recâștigat controlul și este vorba despre o suprafață de aproximativ 15 km pătrați. Armata ucraineană încercând să elimine unitățile avansate rusești din Lăman. Avem aici o hartă actualizată. Vom vedea dacă apar acestea și pe hărțile celor de la Deep State și Institutul pentru Studiul Războiului, pentru că aici este o hartă a celor de la Noel Reports. Tot Noel Reports ne prezintă imagini din satelit de înaltă calitate care arată urmările unui atac asupra terminalului petrolier Taman Neftegaz, unde un atelier de producție și ambalare a grăsimilor specializate, uleiurilor specializate, a fost complet distrus. Situl a fost probabil reamenajat pentru uz militar. Vedem această animație. Foarte, foarte bine ceea ce s-a întâmplat acolo. De asemenea, localnicii ucraineni raportează că uzina de procesare a gazelor Neftegorski din regiunea Samara, Rusia, a fost atacată. Alte detalii nu sunt încă cunoscute, dar vedem imagini și auzim și pe ruși. Nu prea le convine, cam deloc ce se întâmplă acolo. Se aud dronele ucrainene pe fundal. Da? Și ați văzut fumul și ia uite, ciuperca de fum. Foarte, foarte sugestiv aceste imagini. De asemenea, avem imagini foarte sugestive. Denis Stillerman, coproprietar al Firepoint, o firmă care produce aceste rachete de croazieră FP5 Flamingo, a publicat un scurt videoclip cu aceste lansări ale acestor rachete și spunând că urmează să ne prezinte detaliile acestor lansări de rachete ucrainene cu rază lungă de acțiune. Știm foarte bine că ucrainenii lovesc vârtos în ultimul timp obiectivele militare, dar și cele energetice rusești, creând nu doar
pene în alimentarea cu combustibili rusești, ci și pene de curent, pene de căldură în Rusia putinistă. Nu știu dacă ați văzut, a apărut un documentar în stilul celor de la Recorder, un documentar în Ungaria cu regimul lui Viktor Orban. O să vi-l las în comentarii, mi se pare foarte interesant acest documentar. Ungaria a blocat un împrumut de 90 de miliarde de euro acordat Ucrainei de către Uniunea Europeană, menit să stabilizeze finanțele țării, relatează Financial Times. Împrumutul necesită, bineînțeles, așa cum știm, unanimitate din partea tuturor celor 27 de state membre ale Uniunii Europene. Însă, totuși, un program de 8 miliarde de euro de la FMI, aflat în prezent în negocieri, este de asemenea condiționat de primirea împrumutului acordat de către Uniunea Europeană Kievului. Da? Vă las un link în comentarii să vedeți toată încrengătura, zic eu, mafiotă din jurul guvernului Viktor Orban. Știri bune, iată, se pare că un avion Su-34 rusesc este dispărut pentru că, canalul de televiziune afiliat aviației rusești Fighter Bomber a distribuit un mesaj vag despre un Su-34 cu posibilitatea ca acesta să fie pierdut. Da? Conform informațiilor preliminare, ieri, la orele 23 și 20 de minute, un avion de vânătoare Su-34 rusesc a fost distrus deasupra regiunii ocupate Zaporojie, în timp ce se afla într-o misiune de luptă potrivit Avivector sau Avivector. Avionul lovise regiunea Dnepropetrovsk cu bombe glidate, dar s-a prăbușit lângă Kamianka. Da? Să sperăm că vom avea imagini sugestive cu acest avion distrus rusesc. Ghost of Kiev, adică Fantoma Kievului, a distrus trecerea cheie a invadatorilor ruși din Vasilivka, regiunea Zaporojie. Deci tot în Zaporojie, iată, aviația ucraineană, piloții de aviație tactică a brigăzii 40 Fantoma, sau Fantomele Kievului, mai bine zis, au distrus un pod rutier în Vasilivka, oraș ocupat temporar de către ruși în regiunea Zaporojie printr-un atac aerian. Sursele din cercurile militare au informat militarnii despre acest atac, deci este o știre pe care cei de la militarni ne oferă. În urma atacului efectuat de o aeronavă ucraineană, podul rutier de pe autostrada internațională E105 peste râul Karachekrak din Vasilivka a fost distrus. Potrivit militarnei, misiunea de distrugere a trecerii a fost îndeplinită de piloții brigăzii 40 aviație tactică Fantomele Kievului. Videoclipul arată momentul distrugerii podului pe care rușii îl reconstruiseră după distrugerea anterioară din 2025. Hai să vedem despre ce e vorba. Da, nu avem sonor din păcate, dar avem imagini care ne prezintă această distrugere a podului rusesc. Da? Se văd foarte bine, probabil imagini luate cu ajutorul dronelor ucrainene. Trecem la ziua 1459 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1010 militari, un tank, 3 vehicule blindate de luptă, 42 de piese de artilerie, 2
lansatoare de rachete, un elicopter și probabil pe mâine va apărea și avionul Su-34 pe care rușii l-au pierdut. De asemenea, ucrainenii au reușit să doboare peste 1500 de drone rusești în ultimele 24 de ore. Hai să vedem și hărțile celor de la Deep State pe ultimele 2 zile. Sper că s-au actualizat pe data de 20. Nu, din păcate o să luăm 8 din 18 pe 19. Pe 19 este cel mai actual, cele mai actuale hărți a celor de la Deep State și vedem că în regiunea Kherson n-au existat modificări ale fronturilor. Mergem către Zaporojie să vedem dacă au existat în zona Huliaipole. Observăm că frontul este stabil în această zonă, însă la nord de Pokrov, Smârnograd, observăm că rușii au reușit un avans de aproximativ jumătate de kilometru pătrat, da? Așa cum se poate observa din această imagine, deci un avans nesemnificativ. În zona Dobropilea, iată, observăm că modificări ale fronturilor n-au existat, însă spre Slaviansk, la sud-vest de Siversk, observăm de asemenea undeva la jumătate de kilometru până într-un kilometru pătrat ocupat de către ruși. Deci, în ultimele 24 de ore, dacă mergem mai spre nord, în regiunea Harkivului, observăm că n-au existat modificări și nici în zona Sumă-Kursk, da? Așa cum se poate observa din această hartă. Rușii au pierdut peste 1000 de oameni pentru un kilometru pătrat. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 20 februarie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Kremlinul continuă eforturile de război cognitiv pentru a încerca să convingă Occidentul să abandoneze Ucraina, proiectând narațiunea falsă conform căreia victoria rusă pe câmpul de luptă din Ucraina este inevitabilă și că forțele ruse înregistrează câștiguri extinse pe câmpul de luptă. Ați văzut ce extinse? 1 kilometru pătrat pe zi. Kremlinul continuă să ia măsuri drastice împotriva fostelor forțe proruse și a liderilor separatiști care au criticat Kremlinul pentru a-și consolida controlul asupra spațiului informațional rus. Știm foarte bine că este un scandal mare acum în Rusia. Influencerii și bloggerii militari ruși nu sunt de acord cu tăierea accesului la informații pe platformele WhatsApp și în special pe Telegram, pentru că Telegramul este ultimul care le-a mai rămas rușilor. Războiul Rusiei în Ucraina are un impact din ce în ce mai mare asupra poporului rus, forțând administrația prezidențială rusă și partidul de guvernământ Rusia Unită să investească în strategii de atenuare a situației înainte de alegerile din Duma de Stat din septembrie 2026. Autoritățile ucrainene și moldovene au împiedicat o tentativă rusă de asasinare a unor ucraineni proeminenți și de destabilizare a Ucrainei. Am văzut această informație ieri. Mesajele scurse de la un general rus de rang înalt susțin evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului, conform căreia comandamentul militar rus însuși tolerează și încurajează crimele de război împotriva prizonierilor de război ucraineni. Da, știm foarte bine, am văzut ieri imagini cu aceste bestialități, aceste abuzuri, aceste crime de război pe care rușii le fac. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Novopavlivka și Huliaipole, iar forțele rusești au avansat în apropiere de Huliaipole. Deci, frontul este cumva împărțit pe câștiguri și pierderi pentru ucraineni și ruși. Vedem hărțile Institutului la data de 19 februarie cu principala axa nordică, direcția Sumă, regiunea Sumă, Vovchansk, Harkiv, Kupiansk, Donetsk, Slaviansk,
Kostiantinivka, Drujivka, în apropierea orașului Constantinivka și Constantinivka, orașul, Novopavlivka, Dnepropetrovsk și axa sudică, estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!